Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Înainte de a începe videoclipul de astăzi, cineva m-a întrebat în comentarii dacă folosesc husă la telefon și răspunsul este da, pentru că nu vrei să-l scapi pe jos și să se spargă, mai ales dacă este un telefon de sticlă cum este acest telefon. Dar nu despre asta vreau să vorbesc. Dacă vrei să ții o husă la telefon și știi că ai mâinile mai rare, ia-ți o husă rugged, sau mai bine spus o husă care îți protejează cu adevărat telefonul. De asemenea, nu recomand carcasele foarte ieftine din plastic în care intră praf, joacă telefonul și pot să-l zgârie și așa mai departe. De asemenea, dacă nu scapi telefonul pe jos și ai foarte mare grijă de el, poți să iei o husă de silicon subțire, elegantă, dar din nou rămâne la atitudinea ta. Poți să-l folosești și fără husă, dar că nu-l pui pe suprafețe ca să-l zgârii și așa mai departe. Dar, trecând la ale noastre, astăzi avem Honor View 10. Desigur, încă un model din flota de telefoane a lui Honor. Și cu ce avem noi de-a face aici? Un model Honor View 10, după cum am spus și mai devreme, Navy Blue, de 128 de GB și 6 GB memorie RAM. Haideți să desfacem cutia, să vedem ce găsim înăuntru și, bineînțeles, ca de obicei, să-i facem teste sintetice, să ne jucăm și să vedem ce de capul acestui telefon. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Aceasta este cutia de la Honor View 10, este o cutie albastră, ceva diferită față de celelalte modele de la Honor pe care le-am mai desfăcut, dar haideți să dăm capacul la o parte și să vedem ce găsim înăuntru. Pentru început avem telefonul, care este ambalat într-o folie, și mai bine spus este o folie lipită, nu este ca celelalte modele într-o pungă de plastic, dar revenim asupra acestuia puțin mai târziu. De asemenea, îmi place și faptul că are această bucată de carton presat, cred că este carton presat, în ideea în care telefonul stă foarte bine la locul lui și nu se bălângăne în timpul transportului. Îmi place felul acesta de ambalare pe care l-au ales cei de la Huawei. Înăuntru cutiei mai avem un plic de care este atașată cheița SIM, pe care o voi da la o parte deoarece vreau să văd ce fel de sertar are acest telefon. Înăuntru plicului mai găsim o punguță ce conține lucruri plictisitoare cum ar fi maculatură, dar avem o folie de silicon care are o bucată de carton înăuntru ca să nu se strângă, să facă așa. Îmi place acest lucru. Este o husă destul de subțire, are acele punctulețe pe spate, așadar în momentul în care o aplici nu o să arate ca o pată de ulei, dar nu recomand să-l scapi pe jos cu această husă. Înăuntru plicului nu mai avem nimic. Hai să las cheița aici. Hai să vedem ce mai avem în cutie. Avem un alimentator destul de mare, cu siguranță este supercharge, nu quick charge sau altceva. Avem așa, 5V 2A, 4,5V 5A sau 5V 4,5A. Deci telefonul acesta se va încărca destul de repede. De asemenea mai avem și un cablu de alimentare și transfer date tip USB-C și este acel cablu ce are interiorul mov. Este destul de calitativ, este foarte gros. Că vorbeam de cabluri acum. Ai grijă atunci când ai un telefon ce are 5V 4,5A în fast charge sau în quick charge, în cazul în care ți s-a rupt cablul original, ai grijă ca în cazul în care iei un cablu de la un alt magazin să suporte amperajul producătorului de la telefon. De ce? Pentru că e posibil să strici ceva sau să arzi telefonul sau mai știm ce alte nebunii se pot întâmpla. Deci dacă suportă maxim telefonul 2A, 5V 2A, poți să iei liniștit un cablu de 2A. Dar nu aș recomanda să folosești un cablu de 2A pe un încărcător de 3,5, 4,5, 5A și așa mai departe. La prima vedere, telefonul arată foarte bine. Este un telefon ce are o folie preaplicată din fabrică. Îmi place acest lucru. Împreună cu husa din pachet ai măcar un minimum de protecție, ceea ce mi se pare foarte interesant. De data aceasta este un telefon făcut din aluminiu, ce are un finisaj mat și din punctul meu de vedere arată foarte bine, este subțirel, compact, destul de ușor de ținut și folosit cu o singură mână.
În schimb, dacă îl ții așa în poziție orizontală, ca și cum te-ai juca, parcă aceste două colțuri nu stau extraordinar de bine în mână. Însă, nu despre asta vorbim, ci vorbim despre telefonul în sine. Pe laterala din dreapta avem butonul de power, ce se diferențiază de celelalte două butoane prin faptul că are o textură. În partea din stânga avem sertarul pentru SIM și card microSD, pe care îl voi desface acum să vedem ce fel de sertar este. Deși nu mă aștept să fie unul normal, mă aștept să fie unul hibrid. Exact cum am spus, este un sertar hibrid, este făcut din plastic, așadar ai grijă cum îl folosești și cum îl manipulezi, să nu îl rupi sau să rămână cardul sau SIM-ul înăuntru telefonului. De asemenea, în partea de jos avem mufa jack audio 3.5, mufa de alimentare și transfer date, evident USB tip C, gaura pentru microfonul principal și găurile pentru difuzor. Pe partea din spate avem cele două camere care sunt separate și au un bump destul de mare, blitzul, logo-ul producătorului și câteva inscripții legate de reciclare și așa mai departe. În partea de sus avem un senzor infraroșu și gaura pentru microfonul secundar, ce te va ajuta să înregistrezi sunet stereo sau, bineînțeles, la funcția de noise cancelling. De asemenea, pe partea din față avem un senzor de amprentă și ce-mi place la senzorul ăsta, atunci când ții telefonul pe masă și vrei să-l deblochezi, nu trebuie să ridici telefonul sau să-l iei în mână. Poți pur și simplu să pui deget și s-a deblocat. În partea de sus avem grila difuzorului pentru apeluri, camera pentru selfie și senzorul de proximitate și luminozitate. Acestea fiind spuse, haideți să pornim telefonul și să vedem cum se comportă. Între timp am să pun această husă pe telefon. Cred că n-am apăsat destul de mult pe buton, pentru că nu a pornit. Așa, acum a vibrat și a pornit. Îmi place faptul că această husă are o ramă aici de jur împrejurul camerei și a blitzului, pentru că atunci când îl pui pe o suprafață plată, lentilele nu vor atinge masa și nu se vor zgâria. Deci, din punctul acesta de vedere, eu sunt mulțumit. Îmi place felul în care a fost împachetat acest telefon, îmi place și telefonul la prima vedere. Haideți să-l setăm și să vedem cum se comportă în viața de zi cu zi. Ei bine, am pornit telefonul și l-am setat. Pot spune că procesul a fost destul de rapid și la o prima experiență cu acest telefon în ceea ce privește software-ul, am exact aceeași senzație pe care am avut-o cu Honor 8X. Da. Și acel telefon se mișca foarte fluid, foarte rapid. Nu știu de ce există diferența asta între telefoanele de la Huawei, dar în fine, trecem mai departe. Pentru început, pe față avem display-ul care are un panou IPS ce măsoară 5,99 inch în diagonală, are o densitate de 403 pixeli per inch și o rezoluție de 1080 pe 2160 de pixeli. De asemenea, înăuntru telefonului găsim și procesorul Kirin 970, ce este ajutat de acceleratorul grafic Mali G72 MP12. În ceea ce privește software-ul, cu siguranță dacă ați mai utilizat un Huawei veți fi familiarizați cu acesta, deoarece mari schimbări nu sunt. Pot spune că, hai să zic aici, în teme, există câteva teme diferite, de exemplu, după ce se încarcă, această temă Avatar sau Modern S nu am văzut-o pe alte modele de la Huawei. În schimb, sunt doar variații pe aceeași temă și diferența majoră este doar wallpaper-ul. În partea din stânga a rămas în continuare acest Google Feed. În schimb, acest telefon are aplicația originală de la Huawei pentru mesaje. Hai să ne uităm și ce versiune de software avem. Mergem în Settings, System, About Phone. Avem așa. Varianta de Emotion UI 8.0.0 și, bineînțeles, Android-ul este și el 8.0.0 Oreo. Haideți să mergem să ne uităm și la testele sintetice, care sunt pe aici împrăștiate. Nu mi-a plăcut niciodată meniul acesta, sincer, mi se pare foarte împrăștiat, iconițele sunt foarte mari și mi se pare că încearcă să copieze prea mult pe... Dar, acestea fiind spuse, mergem în... History... Așa. 1919 puncte în single core și 6753 de puncte în multicore, acesta fiind Geekbench 4, iar în Antutu Benchmark, imediat ce se încarcă, 207.498 de puncte. Într-adevăr nu este un Kirin 980, dar scorul acesta mi se pare destul de bun pentru un telefon
nu chiar flagship, ci mai degrabă high-end. De ce nu este flagship? Ei bine, putea să aibă un ecran mai bun, să zicem o rezoluție mai mare, putea să fie un panou Super AMOLED sau OLED în loc de IPS și așa mai departe. Înainte de a merge la aplicația de cameră, am instalat Nova Launcher și, ei bine, uite, ca să vezi diferența majoră între aceste iconițe imense care ocupă o grămadă de spațiu pe ecran, inclusiv dacă te duci în setări și activezi meniul cu sertarul pentru aplicații și o să-ți apară aici o iconiță diferită, ele rămân în continuare mari. În schimb, uite, dacă înlocuiești launcherul, și de exemplu am instalat Nova Launcher, iconițele sunt mult mai mici și parcă arată mai curat, arată mai bine organizat decât acele iconițe imense pe ecran. Plus, pot să mă bucur de wallpaper. Nu spun că asta ar fi cel mai frumos wallpaper, dar este destul de interesant și este în temă cu albastrul telefonului, ceea ce mi se pare că arată destul de drăguț. Hai să mergem să ne uităm la cameră. Deschidem aplicația pentru cameră. Mari diferențe nu sunt. Bineînțeles, flash-ul și opțiunea pentru wide aperture, adică pot să fac focus pe ceva în prim plan, iar ceea ce este în fundal este estompat. Avem modul portret, care funcționează cu persoane. Mai avem fotografii care au mișcare și sunet timp de o secundă, 2 secunde. Hai să ne uităm să vedem setările. Dacă tot am intrat aici, ca orice aplicație de la Huawei, ei bine, este plină de setări. Foto, Pro Foto, Video, Pro Video. Bine, la Pro Video nu este atât de interesant, deoarece am doar compensația expunerii, focusul sau balansul de alb. Și aici este mattering-ul. Dar este frumos să le ai și pe acestea, sincer să fiu. Mai avem filtre, timelapse, slow motion, light painting, panoramă, night shot și cam atât. Ceea ce este interesant. Haideți să vedem și setările maxime. Pot să filmez 4K. Asta e foarte interesant. 4K, aspect 16:9, bănuiesc 30 de cadre pe secundă, nu 60, deoarece aici pot filma Full HD 1080 doar cu 60 de cadre pe secundă. Hai să mergem să ne uităm și la fotografii. Mergem în foto, setări, 16 megapixeli, bineînțeles 4:3 este rezoluția maximă. Aici mai sunt câteva setări, tap to capture, capture smiles, object tracking și volume function. Practic pot să apăs pe butoanele de volum și să dau zoom sau el este setat automat pe shutter. Sau poate să facă și focus. Era să uit. Cele două camere, cea principală este de 16 megapixeli f1.8, iar cea secundară este de 20 de megapixeli și este un senzor alb și negru. De asemenea, are zoom optic 2x, însă nu este chiar zoom optic, este lossless zoom. Practic, e destul de complicat de explicat. Imaginează-ți așa că ăsta ar fi tot senzorul și cadrul pe care îl vezi tu pe ecran este un dreptunghi mai mic. În momentul în care dai zoom, el face poza pe toată suprafața senzorului. Pe scurt, nu este cea mai bună explicație, dar nu este zoom optic, nu este nici zoom digital, este ceva între ele. Dacă tot l-am deblocat cu senzorul de amprentă, este destul de rapid, sincer. Am văzut flagship-uri cu senzori mai lent decât acesta. Dar, per total, îmi place acest telefon. Calitatea imaginilor este satisfăcătoare, însă mi-aș fi dorit ceva mai mult, având în vedere că vorbim despre un telefon high-end. Culorile sunt reproduse cu o acuratețe bună, iar cadrele sunt echilibrate. În cazul în care condițiile de luminozitate nu sunt extraordinare, camera suferă de o pierdere mică în detaliu, lucru ce este vizibil atunci când poza este mărită. De asemenea, nu există stabilizare optică, așadar o mână stabilă sau un trepied te va ajuta mai mult pe timp de noapte sau când lumina este slabă. Per total, este o cameră bună. Deschiderea diafragmei f1.8 și senzorul alb-negru sunt de mare ajutor atunci când vrei să fotografiezi în lumină slabă. Totuși, ține cont că în aceste condiții, pentru un cadru expus corect, va trebui să mărești valoarea ISO-ului și a timpului de expunere. Haideți să ne și jucăm puțin. Am instalat PUBG. Am pornit și jocul, setările au fost date automat pe high, așadar nu văd nicio problemă până acum, dar trebuie să văd niște player ca să pot să-i împuș să fie ceva mai multă acțiune, ca să pot să-mi dau seama dacă acest joc saccadează sau nu.
Dar până acum totul este în regulă. Este puțin călduț în zona aceasta. Desigur, acolo este și procesorul. Și mă împușcă cineva. Până încarc eu. Așa că l-am omorât. Ai văzut ce eșeri? Întorci și tu puțin telefonul cu fața în jos și gata, vin să te omoare. Jocul este fluid, experiența este și ea fluidă de asemenea și nu văd de ce nu ai putea să te joci pe el absolut orice joc care are o necesitate mai mare de resurse. Așadar, și din punctul acesta de vedere eu sunt mulțumit. Cumva se pupă sau se leagă și cu fluiditatea sistemului de operare. Așadar, posibil ca toate aceste optimizări să influențeze și experiența de gameplay, adică să fie și ea bună datorită felului în care se pupă software-ul cu hardware-ul. În concluzie, Honor View 10 este un telefon destul de interesant chiar dacă a ieșit pe piață în ianuarie anul acesta. Adică ai putea spune că e deja vechi de un an de zile, însă din perspectiva mea are ceva foarte interesant pentru un telefon high-end și anume construcția aceasta de aluminiu. Există și alte persoane care preferă aluminiu în favoarea sticlei, însă aceasta este o chestie de preferință și nu ține neapărat de performanța telefonului. Cu toate acestea, este un model performant datorită procesorului Kirin 970, însă aș fi vrut ceva mai mult din partea camerei. Senzorul acela de black and white, sau mai bine spus senzorul acela de alb-negru te ajută foarte mult în condițiile în care ai cadre întunecate. De ce? Pentru că știe să balanceze contrastul mai bine, poate să surprindă și mai multe detalii. Nu știu de ce în cazul acestui telefon nu am reușit să reproduc situațiile în care pozele nu ies extraordinar de bune. Per total, este un telefon interesant, în continuare are mufă jack și nu are notch, așadar nu suferă de sindromul 2018, din punctul meu de vedere. Cu toate acestea, mai are un lucru interesant și anume infraroșu. Nu știu cât de mulți dintre voi folosesc senzorul de infraroșu, însă eu personal îl mai folosesc din când în când atunci când rătăcesc telecomanda sau, da, recunosc, mi-e prea lene să mă mișc ca să o găsesc. Trag linie și spun că acest telefon are câte puțin din fiecare și nu mi se pare un telefon orientat către productivitate sau un telefon orientat către gaming sau așa mai departe. Mi se pare un telefon care este orientat către a fi practic. Și de ce spun chestia asta? Ei bine, cum am menționat și mai devreme, senzorul este pe față, poți aprinde telefonul cu Face Unlock sau, bineînțeles, cu amprentă când este deja pe o suprafață plată, fără să fii nevoit să îl ridici. Are un design interesant, este mat, nu este așa de alunecos ca un telefon de sticlă. De asemenea, ecranul nu este 2K, 4K, 8K, 100.000 de K. Este un ecran Full HD+, ceea ce mi se pare decent pentru un telefon, în condițiile în care nu te uiți la filme sau pur și simplu consumi conținut multimedia ocazional sau seara înainte să te culci. Calitatea audio este puțin peste medie, difuzorul este destul de tare, însă nu are o calitate extraordinară cum ar avea un flagship, de exemplu Note 9 sau iPhone X. Sincer, iPhone X și XS mi se par cele mai bune telefoane la capitolul acesta. Ultimul lucru pe care vreau să-l spun despre acest telefon și pe care l-am apreciat foarte mult este despre baterie. Și anume, capacitatea acesteia este de 3750 de mAh. Ținând cont că există pe piață multe telefoane flagship care au baterie de doar 3000 de mAh, e bine, acesta ar trebui să te țină ceva mai mult. Și de aceea am spus că este mai mult practic decât orientat către performanță sau către cameră sau către orice altceva. Ca o alternativă la acest produs, ai putea alege Xiaomi Mi 8. Însă trebuie să ții cont că acel telefon funcționează cu Snapdragon 845, nu mai are jack și are notch. De asemenea, panoul este Super AMOLED, nu un IPS, însă culorile nu sunt atât de vii sau atât de suprasaturate ca în cazul lui Samsung. O a doua alternativă la acest telefon ar putea fi varianta mai recentă a aceluiași model și anume Huawei Honor 10. Acest telefon este ceva mai elegant, are o construcție din sticlă, bineînțeles rama este în continuare de aluminiu, calitatea audio este ceva mai bună și pe căști, dar și pe difuzor, însă are bateria un picuț mai mică. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și el a fost Huawei Honor View 10. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!